primul Brawl Box Opening și astăzi vom deschide câteva boxuri și pe episodul următor le vom termina. Acum o să vă arăt câți brawleri am sau ce brawleri am. Azi l-am făcut pe Gale de rank 35 și l-am luat pe Surge. Și hai să începem. Nimic. Reclamă. Nu-mi place. Nimic. Și dacă vă place, nu uitați să vă abonați și să lăsați un comentariu și să dați un like. Să treceți și pe la Alberto, să-i dați un subscribe și să-i spuneți în comentarii că veniți de la Teodoro. Mulțumesc dacă ați făcut acest lucru. Vă repet, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Hai să deschidem și un big box. 3 gemuri, 3 etichete, bine. 5 gemuri și 200 de tac în dublere și 2 etichete. O să jucăm și un meci de Robo Rumble. Câte tokenuri? 1070 de tokenuri, wow! Mai deschidem până la 180 de cutii și închidem acest videoclip. 12 gemuri dintr-un Brawl Box. Oh, deschidem și un Mega Box. 6 iteme. Pam, Nani, Dynamite, Bibi, Surge. Cine? Max. Max to the max. Și 13 gemuri. Iar reclamă. Nu-mi plac reclamele. Să-mi scrieți în comentarii câți ani aveți. 12 gemuri. Mai vreau să mai deschid un Megabox, dar n-am gemuri. Stai să vedem ce avem pe shop. Putem să luăm 100 de gemuri cu 1200 de bănuți. Luăm un Mega, 5 iteme, nimic. Și 16 gemuri. Oh, bine. Forță. Încă 12. Acum ne apucăm de Brawl Box-uri. El primo! N-am nicio rară? De ce? E foarte ușor să spice un brawler. Vă repet, nu uitați să vă abonați și să lăsați un like. 12 gemuri, un Mega, nimic, 33 de gemuri. Bine, forță! Așa. Nimic. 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 Legendară. Nu. Legendară. Nu. Nu merge. Ia reclamă. Nu-mi plac reclamele. 0. 15 gemuri. Încă un Mega. 5 iteme. Nimic. Nimic.
Colt, Brock, Rico, nimic. Rico, Spike, gemuri și un tichet. Rico, Mr. P și 5 gemuri. Jackie, Frank și 5 gemuri. Brock, Surge, Max și Penny. Nani și Shelly și 3 gemuri și un tichet. Jackie și Spike. Piper și Surge. Bull și Jean și 5 gemuri. Foarte bine. Spike și Shelly. Oh, Crow. Oh my god. Cum? Crow. Yupi. Vom juca și la Robo. Câte? 728. Hai să trecem mai departe. Așa. Dick, Jesse, Bibi, Mr. P, Tara, Bull și 8 gemuri. Foarte bine. Jesse și Jackie. Ce mai avem pe shop? Aș vrea să mai... Stați un pic. Aș mai putea... Nu. Mai trebuiesc încă 70 de bănuți să mai iau încă 100 de gemuri. Mai avem câteva boxuri. Și le deschidem și peste 2 big boxuri și 2 mega boxuri. 12 gemuri. Piper, Frank și 3 gemuri. Daryl, Penny. Daryl, Bo. Ups. Penny, Dynamite și 8 gemuri. Jim, Frank și 5 gemuri. Na, nu-mi place. De ce îmi dăm doar mie reclame? Nu știu. Așa, Nita, Nani, Daryl, Spike și 5 gemuri, bine. Leon și Brock, Daryl și Penny și 5 gemuri. El Primo, Nani, atât. Tara, Jesse și 5 gemuri. 15 bănuți, Tara și Spike. Și 5 gemuri. Bine, forță. Tic, Tara, nimic. Piper, Brock și 12 gemuri. Forță. Foarte bine. Crow, Spike. Numai legendarele. Așa, 8 gemuri. Bibi, Bo și 12 gemuri. Nita și Jackie și 3 gemuri și 5 tichete. Al primul Leon. Surge, Piper și 3 gemuri și un tichet. Bine. Chiar foarte bine.
Până acum stăm bine, bine. 5 gemuri. O să număr doar gemurile. Spike și Leon. Na. Vreau să zic acum că nu-mi dă reclamă, dar îmi dă. Trebuie să fiu pregătit când dă reclamă 8 gemuri. Astăzi vom face și 4200 de trofee. Sau chiar mai mult. Și hai că mai avem puțin. Nu chiar puțin. Așa. 3 gemuri. 15 gemuri în total. Așa. 23 de gemuri. 35 de gemuri. ...47 de gemuri. Mă saturai să număr. Nu mai număr. Încă 8 gemuri. Încă 8. Bine, forță. Nu mă lasă ăștia de pe WhatsApp. Frank Penny, Brock Mr. P și 8 gemuri. Iar. Bine că l-am dat pe mut. Cinci gemuri. Iar 5. Trei gemuri și un tichet. Acum Big Box-ul. Ce? Cine? Sprout. Am toate miticele. Un Megabox. 5 iteme, nimic. 34 de gemuri. E chiar foarte bine. Iar 5 iteme. Și 24 de gemuri. Crow, Taro. Și 31 de gemuri. Nu știu ce am cu gemurile. 5 iteme. Vreau și 6 iteme. Legemul ștars. Nu merge. Nu, 19 gemuri măcar. Încă un Big Box. Și hai să jucăm cu Crow la solo. Și câte trofee? 133. Wow. Iar reclamă. Așa. Câte trofee? 4208. 150 de gemuri și 125 să le iau pe Crow sau pe Leon. Hai că le iau pe Crow. Hai să-l upgradăm. Pe episodul următor o să upgradăm și brawlerii. Dar mai upgradăm și acum. Ca să nu ne fie greu pe episodul următor. Sau las că îi upgradăm acum. Cu câți bănuți avem. Și o să mă mai joc eu așa, fără să filmez.
Da. Așa. Am pe 8 de 8 pe Penny. Piper de 7. Pam de 5. Bine. El Primo de 2. Rico nu mai am. Gata, nu mai am bănuți. Mai deschidem câteva boxuri. 12 gemuri. Un megabox, 5 iteme. Nimic. 11 gemuri. 5 iteme. De ce nu-mi dă 6 iteme? Cum? Îmi dă gadget pe Jackie din 5 iteme. Dar cum îmi dă mie 6 iteme? Și 24 de gemuri. Wow! Chiar wow! Mai dăm 2 meciuri și încheiem acest episod. După Big Box-ul și Mega Box-ul acesta. Și Mega Box-ul. 5 iteme și 24 de gemuri. Mai dăm 1. Câștigăm? Da. 114 trofee. 100 de star points-uri. 25 de tichete. Și 4322 de trofee. 108 trofee. Bine, forță. Câte dublere? 600. Hai să mai dăm un meci și gata. O 106. Big Box-ul. 3 iteme, nimic. Și, 15 gemuri. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi și nu uitați să treceți pe la Alberto să-i dați un subscribe și să-i spuneți că ați venit de la Theodor Ro. Și să nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Pa!